Rosal a demonstrat astăzi neseriozitatea pe care o aplică față de municipiul Ploiești. Constatăm cu toții că Rosalul nu numai că nu își face treaba sau că face o curățenie de proastă calitate la nivelul municipiului Ploiești, dar în aceeași măsură nici nu știe sau într-un mod similar, la fel și minte. Vreau să vă spun din capul locului. Municipiul Ploiești în momentul de față nu are nicio datorie către societatea Rosal. Această societate Rosal beneficiază de protecția, dacă aș putea spune așa, a celor de la PSD-ALDE și vă dau câteva detalii legate de modul în care a fost mărit bugetul anul trecut pentru această societate înainte să se încheie contractul. Faptul că la nivel de colectarea deșeurilor contractul este sub tutela ADU-ului și a Consiliului Județean. Da. A faptului că ei sunt verificați de către RASP, unde director este un binecunoscut membru al PSD-ului. Și toate lucrurile acestea, după această concluzie, nu este de datoria municipiului Ploiești să rezolve problema salariilor angajaților de la Rosal. Este un lucru ce ține de managementul companiei. Într-un an de zile, de la momentul încheierii contractului și până în prezent, Rosalul a primit 25 de milioane de lei. Sunt bani mai mult decât suficienți pentru plata salariilor pe toată această perioadă de timp. Sunt sume de bani pe care le-a primit înainte de termenele de scadență. Această mascaradă pe care o face Rosalul în momentul de față pentru a-și acoperi incapacitatea de a putea gestiona salubritatea municipiului Ploiești este doar de a devia adevărata problemă cu care noi ne confruntăm, și anume calitatea serviciului. Din acest punct de vedere, o să solicit în continuare celor de la Poliția Locală, celor de la RASP, să aplice amenzi acestei societăți comerciale, care nu își îndeplinește sub nicio formă contractul și clauzele contractuale, care de foarte multă vreme are probleme în a realiza acest serviciu. Sunt lucruri pe care le-am mai spus. Știți foarte bine că am făcut numeroase sesizări către Asociația de Dezvoltare până în momentul de față, dar, în continuare, orașul este sub asediul gunoaielor. Este un lucru pe care îl vedem cu toții. Și nu o să mai tolerez în continuare un astfel de serviciu în municipiul Ploiești. Voi solicita, așa cum am solicitat și până acum, rezilierea contractului. Majoritatea PSD-ALDE, singura soluție pe care a găsit-o a fost aceea doar de a propune și de a susține majorarea tarifelor pentru salubritate. În schimb, rezultatele nu se văd în teren. Este un motiv în plus pentru care voi cere ADI-ului, da? Consiliul Județean, domnului Toader, ca acest contract să fie desființat. Același lucru o să-l fac și pentru contractul pe care noi îl avem pentru curățenia căilor publice. Avem foarte multe sincope și știm foarte bine acest lucru. Am fost și am discutat cu foarte mulți ploieșteni. Nu am văzut un ploieștean mulțumit de acest serviciu de salubritate. Dacă dumneavoastră îmi găsiți un astfel de ploieștean și îmi-l aduceți, eu o să fac în continuare plățile. Legea autonomă de servicii publice, în frunte cu directorul, membru PSD, să-și facă treaba. Să verifice la sânge modul în care regia, în modul în care Rosalul își îndeplinește acest serviciu de salubritate. Să nu mai plătim ceea ce acest serviciu, ceea ce această societate spune că a realizat ca și serviciu. Sunt numeroase instituții, și am spus-o de fiecare dată, care pot verifica
această situație și, bineînțeles, să aplice sancțiunile care se impun în astfel de situații și să nu mai continuăm un astfel de contract care este păgubos pentru noi, pentru Ploiești. A veni și a încerca să arunci pe umerii primăriei o vină pe care tu o ai, pentru că nu știi să ai un management de calitate, nu este un lucru care poate fi tolerat în momentul de față sau atât timp cât avem aceste greve și nu este pentru prima oară când avem grevă la nivelul Rosalului. În această perioadă acest serviciu nu a fost prestat și bineînțeles este tot în detrimentul municipalității și al colectivității care trăiește în municipiul Ploiești. Iar toate aceste lucruri pot fi rezolvate fie printr-un management corect, fie prin aplicarea unor măsuri foarte clare. Nu mai voi tolera nici la nivelul Rosalului, dar la nivelul oricărei alte societăți comerciale care, pot spune, suge bani de la țâța bugetară a Ploieștiului, să presteze servicii de slabă calitate și să primească bani în continuare. Să înțeleg că facturile pe lunile ianuarie și februarie au fost plătite și decembrie. Toate facturile sunt plătite deci, în momentul de față. Dacă astăzi a intrat o factură din partea Rosalului și nu este achitată, vă dați seama că sunt câteva proceduri. A existat întârzieri de plată? Întârzieri de plată o să vă pun la dispoziție chiar acum această conferință, un document din care o să vedeți numărul de zile la care s-a făcut plata față de momentul în care factura a fost depusă la primărie și valorii, cele 25.000 de lei. Factura curentă este plătită? Da, factura curentă este plătită. Când merge factura? A fost plătită, cred că plățile s-au făcut chiar astăzi. De și data scadentă care era? Factura a fost emisă pe data de 6, scadența este de 30 de zile. Deci a fost întârziere, practic. Nu. 6 februarie. Păi 6 februarie. Și 28 de zile februarie. Nu. Ideea e că asta factura trece cu mai multe mâini. Deci noi ne-am documentat un pic și data scadentă era 5-3-2019. La ultima factură. Și s-a plătit astăzi. Deci unde sunt ieșurile de 6 februarie? Nu, asta ce-am găsit noi. Asta ultima factură. Deci data emisă 5-a-2-a, data scadentă 5-a-3-a. Încă o dată vin și vă spun. Timp de un an de zile, 25 de milioane de lei au fost achitați mai repede decât prevede contractul. În schimb de un an de zile, orașul este din ce în ce mai murdar. Ce veți face? Am spus. Voi cere în continuare rezilierea contractului, atât la nivel de ADI, cât și la nivel de municipiu. Voi avea această discuție, inclusiv și voi solicita Consiliului Local această chestiune. Dacă dânsii nu vor, atunci mă voi adresa instanței de judecată pentru neîndeplinirea sau îndeplinirea defectuoasă a acestui contract. În continuare voi solicita anumitor instituții ale statului care ar trebui să verifice de asemenea această situație și mă refer la Direcția de Sănătate Publică, la Garda de Mediu, da? Să aplice măsurile care se impun în astfel de situații. Sper ca de data aceasta să nu mai primim răspunsuri care să acopere această societate numită Rosal. Dânsii să verifice, să vadă dacă legea se respectă, nu să găsească motivele pentru care Rosalul nu duce la îndeplinire acest contract. Ce vreți să vă spun că astăzi, înțeleg că a fost dat un telefon de la Consiliul Județean, dar pentru a vedea dacă factura pe care o are municipiul Ploiești este achitată sau nu, dânsii gestionează colectarea deșeurilor din municipiul Ploiești. Dacă au o problemă, trebuie să verifice acest lucru, da? Vis-a-vis de beneficiarii acestui serviciu. Nu cum își face municipiul Ploiești datoria, da? Sau cum își îndeplinește obligațiile conform contractului. Dar bineînțeles, este o dovadă în plus
acestei oblojiri, de care spuneam între ghilimele, în care funcționează Rosalul în municipiul Ploiești în momentul de față. La ce instituții cu atribuții de control v-ați referit în momentul în Direcția care... Direcția de Sănătate Publică și Garda de Mediu. Am spus-o și mai devreme. Bun, o altă problemă, că am tot sunat aici și am întrebat ce, ca să avem două... Nu, nu și o întrebare. Văd că în momentul de față dânsii au venit și au spus că din cauza faptului că primăria nu și-ar fi achitat... Probabil o spuză, da. Dar, la grevele trecute, care, pentru că nu este prima oară, o să-mi continui ideea. La fel îi spun că în perioada 20 februarie 6 martie au făcut muncă voluntară pentru primăria Ploiești în ceea ce privește acel contract subsecvent pentru curățenie căi publice. El a expirat pe data de 20 februarie, a fost reînnoit pe data de 6 martie, iar în acest interval, da, 20 februarie 6 martie, primăria Ploiești nu a avut niciun contract, deși măturătorii au fost prezenți pe străzi. E adevărat această informație? De la ei eu vi și propunerea cu care dânșii au venit pentru municipiul Ploiești nu se încadra în ceea ce se vede în teren în momentul de față. Am solicitat Regia Autonome de Servicii Publice să încheie un contract până când se va aproba bugetul la nivel național și ulterior să putem să aprobăm și noi bugetul la nivel local, corespunzător realității din teren. Adică, dacă mergem și o să facem acest exercițiu, poate la un moment dat, și cred că ar fi bine, alegeți dumneavoastră ce stradă doriți din municipiul Ploiești, luăm poartă de poartă și întrebăm cetățenii. Să vedem de câte ori Rosalul a trecut pe strada respectivă să măture, să îngrijească strada, să ridice gunoiul la termen și după ce tragem cu toții această concluzie, să vedem dacă este nevoie ca în contractul respectiv pe anumite străzi Rosalul să măture de 5 ori pe săptămână sau doar de 2 ori pe săptămână, așa cum se întâmplă de fapt în realitate. Deci, practic, cu perioada asta ce se întâmplă? Ei nu au fost reînnoit contractul pentru că ei nu și-au făcut treaba? Sau... Deci, exact, cum... care e exprimarea corectă? De ce nu a fost încheiat un contract în perioada aceasta? Am spus, pentru că propunerea care s-a venit, nu exprima realitatea din teren. Și în data de 6 martie, de ce a fost prelungit? Am ajuns la realitatea la care ne-am dorit? Valorile respective au fost scăzute. Scăzut? Ce valori? Cantitățile de lucru pe care dăm și trebuie să le presteze. Tocmai de aceea este foarte important rolul pe care îl are în tot acest circuit Regia Autonomă de Servicii Publice. Dacă ei nu-și fac treaba, automat avem probleme legate de curățenie. Deci, practic, în momentul în care erau valorile acelea crescute, actele erau semnate de inspectorii RSP? Erau semnate de absolut toată. Tocmai de aceea spun, apropo de modul în care își îndeplinesc sarcină de servicii pe care le au, da, de la Regia Autonomă de Servicii Publice, faptul că îi confirmă lucrări și dacă mergem în teren, cetățenii spun cu totul și cu totul altceva. Și trebuie să oprim odată acest lucru, această cangrenă care există și pe bugetul municipiului Ploiești și pe calitatea serviciilor prestate de anumite operatori. La ultima adresă transmisă Consiliului Județean, sau mai bine spus ADI Deșeuri, care a fost răspunsul cu privire la reziliere? Ați anunțat că au mai fost transmise astfel de... În tradiția cu care noi ne-am obișnuit, am înțeles că marea problemă a calității serviciului în municipiul Ploiești o reprezintă tariful. De aceea, probabil, în Consiliul Local, când a fost ședința de a împuternici semnarea unui contract la o valoare mai mare, s-a votat de către PSD și alte într-o unanimitate desăvârșită. Dar au trecut deja câteva săptămâni, iar eu personal și din discuțiile pe care le-am avut cu cetățenii de asemenea, nu am văzut nici măcar o intenție de îmbunătățire a acestui serviciu. Care ar fi costul ieșirii
Bucureștiului din Adin. Că de fapt cred că aici e o problemă. Dar noi nu vorbim neapărat de ieșirea municipiului Ploiești din ADI, ci noi vorbim de contractul pe care ADI-ul are cu o societate comercială care nu este capabilă să presteze acest serviciu. Da, dar varianta este ADI, nu există. De ce spuneți, au eu oficiile la cel din ADI? Da. Acum trebuie să vedem și atitudinea ADI-ului. Să vedem dacă într-adevăr cei care conduc acest ADI, și mă refer în special la nivelul Consiliului Județean, acceptă în continuare această situație pentru municipiul Ploiești sau iau măsurile care se impun. Dar noi am dat cu ADI-ul? Nenumărate, anul trecut, cred că am avut... Spun? Adică eu îmi imaginez, dincolo de toate hârtiile astea pe care le trimite, să le primiți, o discuție, cum avem noi aici. Adică ce se întâmplă? O discuție față în față. Care sunt concluziile? Pentru că dacă stăm de vorbă, mie mi se pare că e reluare conferința asta de presă, pentru că eu am mai auzit treaba asta. Când se întâmplă? Când se va întâmpla? Care va fi procedura până la urmă? Cum scăpăm de gunoaie? Că așa am solicitat, ce răspunsuri sunt de la ADI? Până în momentul de față, răspunsul vedeți în teren, din nefericire. În ceea ce privește contractul pe care noi îl avem pe curățenia căilor publice, luăm măsuri, ați văzut, sunt aproape zilnic amenzi date, fie de Regia Autonomă de Servicii Publice, fie de Poliția Locală. Problema este că noi, în momentul de față, prin aceste amenzi, nu aducem nicio îmbunătățire acestui serviciu și de aceea v-am spus, voi solicita Consiliului Local să ia în discuție și, bineînțeles, să trecem la rezilierea contractului, pentru că în felul acesta care între rezilierea contractului local, care sunt pașii pe care se face și în ce condiții se rezilierea acest contract, în afară de solicitație? Nerespectarea clauzelor contractuale reprezintă motivul pentru care... Nerespectarea programului de curățenie în municipiul Ploiești. Și vorbim și postulitația. Noi avem semnate apele de către RASF și ne-am respectat programul. Asta este primul pas, da? Acela prin care se va demonstra faptul că ei nu își respectă programul în municipiul Ploiești. Programul care a fost aprobat de către Consiliul Local, nu ceea ce fac ei la nivelul municipiului Ploiești, da? Și bineînțeles, de aici se pleacă cu toată această procedură, cu obligarea acestui operator să funcționeze o anumită perioadă de timp, pentru că este o reziliere de contract și legea 51 are stipulate niște condiții foarte clare pentru astfel de reziliere. Eu vă mulțumesc mult și o să...